Salutare YouTube, sunt Denis și astăzi facem survival cu Andrei, cu Ovi. Stai, bă, stai locului. Stai. Oh, ia. Oh, bun, hai să mergem. Și în survivalul ăsta vrem să batem dragonul. A, păi ăla e prea ușor. În game-ul ăsta, hai să merg OP și dai pe el, nu? Nu, mă, la degetul mic, mă, mi prieten, mă. Ce ești tu? De ce apa asta are culoare de parcă s-o fi pișat cineva în ea? Dacă ai Gerudoku. Păi da, eu am Gerudoku. Eu Ceva. prima oară am înțeles în Gerudoku. Ce? Am înțeles, prima oară am înțeles în Gerudoku. Nu, mă, apa asta. Hai de la mine că eu iau cu de ăsta. Eu omoi. Auzi, eu omoroi pentru paturi. A, vrei nebunii? Patule. Eu să le am jos cu șobolanii, Eu O pe să- acoperiș. cu păsările. Nu mai bine facem bază de aia în aer. Ceva gen skyblock. Ca la survivalul vostru, survivalul subteran, sau cum era, la Tekken. La noi survival aerian. Aerian. Chiar ține? Da. Cum face Casper la el acolo? Nu, atunci nu, că dacă îl copiem de la Casper, nu. Nu putem gură. E de la boss. E de la ochiul maro. E de la ginicie. Atunci facem căsuță normală. Poate găsim village. Avem voie să folosim TP, nu? Da, normal. Nu doi. A venit cu lemnul. Ăla-i. I-am găsit făcute. Le sechestrăm și le punem să facă copii. Băi, dacă tavacile, bă! Hai să castrăm vacile. Tu, dai lapte? Nu dai. Na bun. Uite, Ugerul două în copac, două maimuțe. Unde-s una- maimuțe? Bă! Uite cum arată vacile. Uite și aici în spatele tău și pe acolo. Na bun. A, Cu păi cine am zici că jucat sunt eu ieri? desenate în Paint, așa, știi? Bă, cu cine am jucat eu ieri Minecraft. Hai să Ok. începem bazele căsuței. Ba nu, stai, aici. Bă, Stai, care am jucat eu ieri, stai să spun. Aia au găsit o oaie neagră și face, ce e asta, maimuță? pulicopterul. Purică. Jos tu. Te caci în copaci. Bă! Fuck you, bitch. Son of a motherfucking bitch, cock. Nici eu nu știu ce am zis. Dacă trei, mame. Mie îmi place texture pe ăsta. E mai realist. Pentru că eu nu suportă la original. Tu nu suportă default-ul, al mai original texture pack. Haide, bătrânul, să plecăm dracu de aici, că nu suport aici să Dar văd. n-avem timp și cum n-avem să trage timp. Ne facem casă din da. Nu, mă, că am eu lemn la mine 60. Ce heck, mai treci? Mai filmăm 10 minute începând de acum? Da. Hai pe vârf Băi. de ăla, de deal. Hai, mă. După mine. Unde? Sau merem pe muntele ăla unde e copacul ăla singurel. Da. Copacul virgin. Sărac, forever alone. Forever alone. Never ever had pleasure. Uite, e altul acolo. S-au despărțit, unul stă într-o parte, altul în aia. Valentine's Day distruși pentru copaci. Alone forever. De dracu ești? Sunt spatele tău, țărănică. Da. Uite un cave. Ba nu. Ba da, mă, uite un cave. Facem casă în cave? Uite care fundătură și ieșim așa cu lemnul și ne facem o casă. Da, bă, hai aici. Vrei să facem aici așa? Da, hai. Ok. O mai facem noi un ștecheră. O facem ca și un ștecher de faină.
Dar n-avem coal. N-avem Așa, crafting table pentru toți. De unde am de unde am scos eu sapling? Eu mi-am aplicat că de aia am zis să luăm niște save. Ce pickaxe, mă, zici că e o lopățică. Dar trebuie să fie înălțime să facem. Ne, chiar nu știu. Hai, jucă de tu. De ce? Cât de sus facem, cât de drept, cât de pătrat, cât de scund, cât de... nu știu ce. Deci venim cu 4 în sus și în jos mai vedem. Să fie totul subteran. Nu, că o să ieșim cu o bază la suprafață. Ca și șobolani. Da. Like șobolan style. Din peșteri ieșim la oameni în casă. Grrr. Șobolanul mușcă rău. Ne băgam la femeie în pipă. Am plantat un brăduleț. Brăduleț. Oare o să ne ajute un ăsta sugarcane? Eu aici te Papa. Au! Fuck! Nu-i vina mea, tu ai stat în fața mea. Da, și după aia au trebuit să mai pălmuiești. Deci am vrut să muta mama când eram mic destul acolo. Mă mai dai și tu. Știi că suntem pe peaceful, nu acum. Da, dar o să schimbăm din episodul următor. Da. Pickaxe-ul ăsta așa, zici că eu dat la unul un cap cu el pe cuvânt. Uite. Ups. Au, meta! Bă. Stai că-mi fac o sabie. Nu! Ah! Bă! Cere scuze. Scuzi. Scuze. Prea târziu. Stai, bă, nu mă omor eu. Am sugar că e la mine. Mă duc după mine. Uite, iau un cadou pentru că ai fost beat cu minte. Stai că văzusem coal mai acolo, mai. Iau căulul ăla și oprim episod. Să-i pui titlul. Da, să scrie după ce încheiem. Un căul, atâta. Mă așteptam la mai mult, da? Na. Cam asta a fost. Bye bye.